Ciao! Yasmina. Bună! Pare bine! Ciao, Yasmina! Treacă că ne-am intersectat, stai! Yasmina. Robert, pare bine. Și astăzi o să fie un episod mai interesant pentru că ne vedem cu o pereche de urmăritori de-ai noștri, un cuplu din Timișoara, Cristian și Monica. Da, mai înainte a fost 160 de W, 150, înnorat afară, deci ăsta nu-i soare, e efectiv doar prin nori. Ne apropiem. Urmează coborârea. Da, da. Uite că avem și un tomberon aici, dacă avem de lăsat gunoaie. Foarte frumos că s-a gândit primăria Gheoroc la treaba asta. Și aceasta este noua locație unde vom sta. Bună dimineața, dragilor! Salutare, dragilor! Salutare, salutare! Aici, dăbițarii motocicliști De la Lucifer Videographer, Robert și Yasmina. și bine v-a regăsit într-un nou episod. Cu dubița. De data asta, 1 martie, a venit primăvara. Yeah. Și ce facem? Ieșim cu dubița. Logic. Nu mare lucru, cum v-am obișnuit perioada asta, aici prin județul Arad. Momentan ne îndreptăm spre lacul Gheoroc, care e la vreo 20-25 de kilometri de Arad, de oraș, încă tot în județ. Și astăzi o să fie un episod mai interesant pentru că ne vedem cu o pereche de urmăritori de-ai noștri, un cuplu din Timișoara, Cristian și Monica. Am decis împreună să ne vedem și să vedem ce iasă, că noi n-am mai ieșit cu nimeni. Mai stăm la povești, mai facem o mâncare Exact. și va fi fain. Da, da. Din păcate, astăzi nu-i soarele la din plin, abia mâine o să fie. Vremea e faină, momentan 7 grade, 8 grade, dar e plăcut. E un pic așa înorat, e o atmosferă faină, nu mai plouă. Stați pe aproape că ajungem imediat și ne vedem cu ei. Deja îi vedem pe Cristian și Monica. Parcați acolo în parcarea aia mare asfaltată de lângă lac. Da, da. Și am ajuns. Tam. Ciao! Yasmina. Bună! Pare bine! Ciao, Yasmina! Treacă că ne-am intersectat, stai! Yasmina. Robert, pare bine. Cum a fost noaptea? Aia e cel mai important, noaptea. Nu a fost rece. Noroi. M-am zis eu să noroi. nu coborâți noaptea, că n-am știu ce după ploi. De obicei e nisipos. Nu-i Da, Mi-a fost până... frică că nu mai ieșim, că cu spatele Și nu așa am putea să ieșit. dea. Așa e azi, să se auzi când Da, dar numai când am intrat și am văzut urmele pe acolo de noroi, am zis nu... Da, nu, normal e nisip, da. Înapoi. Eu nu știu că aveți combi, bă, ai ceva cu pizza, ceva. Nu, vrem. Asta vreau. Următorul Păi de pas. asta v-am văzut cu Când ne ea și rămâne de asta mică? De asta de fapt mi-a atras atenția, Mhm. că aveți Vivaro. Noi, bine, mă uitam la Renault Trafic, dar e aceeași Da, chestie. același lucru. Mai este și ceva japonezism, Este ceva. Nissan, Nissan, nu da. mai știu care, și mai este și Fiat. Da, sunt multe, sunt 4 sau 5 pe aceeași poveste. Faină. 150. Da, mai înainte a fost 160 de W, 150, înnorat afară, deci ăsta nu-i soare, e efectiv doar prin nori. Și bagă, panoul nostru, mă, de la Ferry, care v-am zis că n-am de unde să vă dau link să cumpărați, că nu știu de unde, de pe Amazon, de pe din astea. 145-150 de W cu nori, din 220 cât are el. Uite, pot să arăt ce norat e încolo. Pe nu se vede soarele, uitați unde e, după nori.
S-a pornit vântul un pic. Deja avem ora 2 trecut. Încă nu ni foame, așa că am hotărât să facem o tură în jurul lacului, aici la Ghioroc, la baltă, de fapt că nu-i lac. Și după aia numai bine ne ia foamea, venim, facem ceva, o frigare, avem ceva ceafă la noi. Mașinile rămân parcate aici pe colțul parcării. Să dureze vreo oră jumate tot traseul pe jos, dar numai bine ne mai încălzim, mai povestim. Și după aia venim înapoi și mai vedem ce mai facem astăzi. Zi de relaxare. Chill. Na bun, am terminat plimbarea, am făcut cam vreo oră, nu? Da, și am găsit un loc fain dincolo. Lângă baltă, se vede super fain dealul. Și mutăm locația și ne punem să facem ce-am luat? Ceafă, Ceafă, de ideea că- când ne termina vântul ăsta și plimbarea pe jos, ni foame. Facem o ceafă cu cartofi răntăliți. I love Ghioroc. Da, da, și alegem varianta asta acum aici pe lângă drumul oficial, nu pe asfalt. O să coborâm, vai ce m-au scuturat. O să coborâm undeva lângă lac, sperăm să nici nu bată vântul acolo chiar așa, să putem găti. Ce bine că a ieșit soarele iară. 11 grade afară, chiar e fain. Avem și o companie plăcută. Da, filmează, uite așa încet în spate să vezi dacă stați. că îi vezi. Să văd acolo micuți cum vin. Ceva Renault Scenic, cred că la varianta mai mică. Foarte fain cum dormi în mașină într-un combi. Ne apropiem. Urmează coborârea. Da. Chiar e fain. Uite că avem și un tomberon aici, dacă avem de lăsat gunoaie. Foarte frumos că s-a gândit primăria Ghioroc la treaba asta. Și aceasta este noua locație unde vom sta. Peste drum. Noi am stat acolo și ne-am mutat aici. Acolo am fost și am venit aici. Parcă e mai fain, mai liniștit. Cam așa lăsăm mașinile în momentul de față ca să nu ne bată vântul, să putem face de mâncare. După aia le mutăm pentru somn, că momentan stau așa, în pantă cumva în jos. Dar e chiar fain. Așa suntem feriți de vânt și putem să ne facem aici măsuța și scăunuțele chiar între cele două mașini. Facem probă, testăm dacă s-a încins tigaia de fontă, punem un strop de apă și s-a încins. Perfect! Carnea fain dată cu ulei, sare, piper, condimente de grill, de grătar. Și acum
Hai să vedem cu grijă, să nu ne frigem. Punem carnea. O să încapă doar 2 felii. No, aici nu mai sfârie așa tare, da? Au vreme. Și acum, în teorie, nu ne atingem de ele vreo 3-4 minute. Le lăsăm în pace. Uite că se desprinde, prima încercare. Da, da, uite ce fain se desprinde, fără să-i faci nimic. Uite aici. Super. Mai prea frage de carne, se rupe. Hai să ajungă partea asta la margine și aia altă la mijloc, cumva. Uite așa. Perfect. La fel și din coace. Ce frage doi. Trecem la etapa cartofi răntăliți. Ne punem și din ceapă și din ridichi. Ok, mulțumim frumos lui Cristian că ne trage un cadru. Să fim amândoi aici pe felie. Cu cartofii ăștia răntăliți. O ceafă de porc. Excelent. Combinăm utilul cu plăcutul. Să avem poftă. Îi lăsăm și pe ei să vină la masă, că li-s gata coastele și pireul. Și ne auzim mai de seară. Ne pregătim. Extensia, da, punem să nu vină gazele pe sub mașină. Să iasă afară. Și intrăm la căldurică. Uite așa și lăsăm acolo. Că așa îi sub el. Se vede acolo. Să nu bage gaze sub mașină. Ia că până la urmă ne-am poziționat cât de cât drept. Și cam asta e treaba. Nu încurcăm pe nimeni aici. Avem peisaj cu lacul ăsta fain. Balta de la Ghiorog, de fapt. Va fi o seară rece, undeva la minus 2 grade. Bună dimineața, dragilor! Aici la Balta, plaja Ghiorog, din județul Arad, în Austria. Am uitat aseară să mai luăm orice cadru de aici din Dubița, așa că direct ora 8:30, afară încă frig, mașinile sunt înghețate pe exterior. Înăuntru 19 grade, toată noaptea am avut între 16 și 20, a fost foarte fain. Da, pentru că a fost cam minus 2, nu, minus 9, contează enorm cât de multe minusuri avem afară. Dar a fost foarte bine, așa bine am dormit, lejer. Da. Uite, acum am dat jos din geamul din spate protecția aia și e un pic aburit, geamul e umed, condensat. Dar soarele e pe cer, așa că imediat ieșim. Văd mișcare afară, Cristian cu Monica deja și-au făcut prezența. Și ieșim afară și vedem ce facem pe mai departe, poate ne mai plimbăm prin zonă. Vreau o cafea. Bai mie cafea, cumpărați-mi o cafea. N-am mai zis de mult, din Norvegia nu v-am mai stresat. Dar mai un pic și începe stresul. Începe stres.
Neața vecinul. Un interviu de dimineață. Și cu gheața asta aici. Ai. Eu v-am zis că o fost frig azi noapte. Da, ce faine. Chiar a fost cald. Uai, ce bine e. Uitați aici și toată iarba înghețată. Uite aici. Dar cât de frumos e. Și acum că a ieșit soarele, chiar e fain cald, așa, îl simți bine pe față și pe piele. Uitați aici atmosfera. Deci vorba aia, noi de 36-37 de ani cât am, niciodată n-am venit să stau peste noapte aici la Baltă, la Gheoroc. Chiar dacă e la 25 de kilometri de casă. Foarte frumos. Astăzi fiecare își face cafeaua lui, ciocolata lui. Cu schimbul. S-a lăsat ceața, ne pornim la drum. Urcarea spre Mănăstirea Feredeu sau Schitul Feredeu. Da. E o urcare tot așa de vreo 4 km. Foarte îngustă, doar cu o bandă. Și astăzi fiind duminică, lumea se cam duce la vizitat și așa, cei pasionați de așa ceva. Sperăm să nu se coboare, doar să se urce. După aia o să facem bucata aia pe sus de vreo, tot așa, vreo 4 km până la cetatea Șiria și pe aia coborăm. Și luăm micul dejun pe undeva pe sus. Ce e aici? Da, s-ar putea și aici să vină lumea, să nu meargă până sus. Păi da, e duminică. Stai să vedem că aici undeva e cea mai abruptă urcare din toată șmecheria de aici. Uite că și aici o reasfaltat. Aici coboram noi cu bicicletele cu 70 la oră, aici cu cata asta. Și luăm micul dejun pe undeva pe sus. Am oprit și noi la primele foișoare, chiar aici de lângă Feredeu, zona asta. Facem un ou, fiecare ce pare, un ceai, un croissant. După care ne continuăm direcția, cum am zis, vreo 4 km încolo. Va fi fain. Soarele iasă, a fost așa o pătură de ceață. Iasmina pregătește deja micul dejun. Uitați ce ceață e încolo. Dar e fain. A urcat dubița, cu a doua, cu a treia, s-a chinuit un pic pe urcările alea, dar i-a plăcut. Trebuie să se învețe până va fi băgată în pită ca lumea. Bun, ultimele detalii, niște farfurii. Uite, ce-o găsit Cristi. Să vedem, ce au acolo? Tare. Arată-ne și nouă. Oh, nu știu cum se numește aia. Nu știu. Nu știu, floare, floricică. Da. Lăsați un coment. Floricică mov. Două ouă, ceapă verde, ridichi, ulei, croissante, fain o fi. Ce aveți acolo bun? Gem, hummus, facem ceaiul Facem. și cam atât. Uitați aici mic dejun, culori, textură, aranjament, tot ce vrei.
rămas bun de la Cristian și Monica. Ei merg să viziteze cetatea Șiria, doar că noi am fost acum cât 2 săptămâni. Și mergem spre casă, gata. Da, A fost da. fain. Ora 12 imediat. Așa că, dragilor, mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Știți ce aveți de făcut. Like, comment, subscribe. Și sperăm că v-a plăcut echipa mărită de data asta. Da. Probabil că în viitor o să tot avem astfel de experiențe, mai ales acum cu Dubița, să ne tot vedem cu diferite persoane. Tura asta a fost un real succes, chiar ne-am bucurat că ne-am văzut cu ei și Foarte fain. am împărtășit unii la alții experiențele noastre. Am avut de învățat ceva mici chestii, un truc, un mic accesoriu, un link, un ceva. Da, bine, dragilor. Vă salutăm și Cumpărați-mi o cafea, buy me a coffee. ciao. Ciao, ciao, ciao.